Deci vă salut, bună seara România, cum îl știți, Băcala Europeanu. Vreau să fac iar un videoclip pe care o să fie cel mai tare videoclip pe 2019. Salut Băcală! Salut fratele meu, îți mulțumesc mult pentru ocazia asta care mi-ai dat-o ca să vin cu un nou video după o perioadă lungă de timp, pentru că tu știi mai bine decât toți, au fost niște probleme și așa mai departe. Ok. Poți să mă întreb ce vrei. Ok, vreau să spun și eu câteva întrebări. Cu toate că știi că te iubesc, țin la tine, suntem tovarăși, suntem prieteni, am doar câteva întrebări mici. Spune-mi și mie despre chestiile astea cu Ucraina, cu toate prostiile astea care se întâmplă pe Facebook, pe YouTube, pe toate nenorocirile astea. Ce impresie ai? Eu sunt român și mă mândresc că sunt român. Și noi tot românii, indiferent de țigani, negri, albi și stilele care le avem, ar trebui să fim mândri de lucrul ăsta. Cu toate că România pe mine mă cataloghează ca un infractor, un mafiot, un știu eu ce, nu am nicio problemă, eu îmi iubesc țara. Și vreau să înțeleagă poporul român că Dragnea poate fi dat jos. Nu trebuie să ne fie frică nici de gloanțele de cauciuc, nici de jandarmii care bat femei și copii însărcinate. Este simplu, peștele se strică de la cap. Atât timp cât Ion Iliescu există în politica română și Dragnea, cea mai mare crimă organizată din România, nu sunt interlopii și cum ne cataloghează ei pe noi, ei sunt. Și cred că poporul român trebuie să facă ceva. Și cu ocazia asta, dacă tot m-ai întrebat, îl rog pe șeful de stat major și pe generalii care conduc armata română să-l aresteze pe Dragnea și pe ai lui, pentru că sunt singura putere în stat care poate să facă lucrul ăsta, frate. Asta pot să spun despre Dragnea. Și mai am două cuvinte pentru el. Te ascult. Multă muie PSD și vreau să mă variez pe mustața lui și pe glezda lui nevastă. Două secunde, te rog frumos. Știu că ți-a luat foarte mult, te-a căutat foarte multă lume după la ziare, după la numai, în fine. Dar cu mine vreau să știi că suntem prieteni și vreau să-mi spui sincer. Vreau să fii deschis cu ei. Spune, frate. Foarte deschis cu ei. Despre mafia asta a României, despre cămătarii ăștia, despre... Știi care e chestia cu cămătarii? Ce impresie ai? Toată România știe că ei sunt niște stricăciuni și că sunt colaboratorii poliției. Văd că după mult timp, Dicotul și poliția română începe ușor să scoată la iveală că într-adevăr toată viața au colaborat cu poliția. Ceea ce mă bucură faptul ăsta că în sfârșit și poliția română e o poliție sinceră, să zicem. Acum care e problema? Noi știam, să zicem că eu sunt omul care am avut coaiele și am spus lucrul ăsta și nu-mi pare rău și nu-l regret și îl continui să-l spun în continuare. Tu știi că ei au încercat anumite lucruri cu mine. Au încercat să-mi facă rău, să zicem. Nu au reușit. Okay. Acum eu ce pot să spun? Eu le-am mai spus și am mai spus, nu am nimic de pierdut în viața asta. Și nu-ți are o singură variantă cu mine ca să scoată la capăt, pentru că eu n-am nimic de pierdut. Eu vreau să-mi dau 1.000.000 de euro, pentru că dacă nu, o să cântă fanfara pe Ferentari. Tu ești unul din oamenii care știi că eu trebuia să mă liberez de vreo 2-3 luni. Știu, bineînțeles. Vreau să înțeleagă lumea ceva. Vreau că mulți să uite și nu-și dă seama ce se întâmplă. Live-ul ăsta nu e un live, e un video care a vrut să facă el un live și l-am zis, mai bine facem un videoclip micuț pentru lume și o să înțeleagă lumea mai multe. Toate chestiile astea care spun ei că cu politica, că o să devie România la putere și o să nu mai fim amărâți și o să ne săltăm și multe minciuni. Asta știi ce e? Hai să spun ceva. România ar trebui să fie mândră că datorită nouă infractorilor și a femeilor care sunt plecate în străinătate și muncesc legal sau ilegal sau ce facem, noi trimitem în țară bani și produsul intern brut al României crește. Așa că ar trebui să fie mândri cu noi, nu să ne jignească. Și hai să spun ceva, Dragnea, dacă e bărbat și are coaie, ar trebui să-și dea demisia și în momentul ăla de față 20 de milioane de oameni o să-l aplaude. Asta înseamnă să iei caracter. Dar el nu are. Corect. Până la urmă, cred că o să reușim și cu Dragnea. Corect. Ce vrei să... Orice vrei, știi, tu ești fratele meu, viața mea, ne cunoaștem, știi care... Eu sunt sincer și am... Da, frate, pentru asta și pentru lume am văzut că... poate și lumea, crezi că știi prea bine că așteaptă un nou videoclip de la tine. Eu n-am mai postat video și astea, în primul rând, pentru că e poliția cu ochii pe noi, să zicem, una la mână, a doua la mână. Mie, dacă mi-a telefonul mâine, eu trebuie să dau 1000 să-mi iau altul. Acum, situația financiară a mea nu e o situație... Nu stau pe bani grei ca alții. Ok, am înțeles, da. Îți dai seama, ne ia telefonul frate meu, trebuie să dăm 1000 să mai luăm unul. Trebuie să sunăm familii pe acasă, să ia de la gura de la copii sau de la asta e. Nu vreau să credeți că n-am mai făcut video când mi-este frică de clanul Cămătaru. Nu mi-este frică de niciun clan, în general. Eu am prieteni, în primul rând vreau să salut pe toți prietenii mei din România.
din toate orașele. Vreau să salut pe familia Săceanu de la Constanța. Vreau să vă mulțumesc la toți care mi-ați trimis mesaje pentru încurajare și pentru cei care mă criticați și așa, nu am nimic cu voi, e dreptul vostru la libera exprimare. Și vă mulțumesc pentru că sunteți alături de mine. Ok, încă o întrebare mai am. S-a auzit că din clanul ăsta care vorbești tu, s-a plătit niște bani ca să îți facă rău, cum să spunem. Da, prima oară știi, ca să vezi ce ieftini sunt oamenii în viața asta, știi, când vorbesc că au averi de sute de milioane. Prima oară au încercat să dea 4.000 de euro, să-mi dea cineva niște palme să mă posteze pe Facebook. N-au reușit. Pentru că de ce n-au reușit? Au sunat în toată Europa, au sunat mafios, teroriști, criminali, ce au sunat. Oamenii ăștia mă cunosc și pe mine. Și știu ce caracter am și tu știi și nu ești prietenul meu și tot. Da, frate, pentru asta și pentru lume am făcut chestia asta ca să vadă lumea. După care am încercat, a ieșit o bătaie, în sfârșit, au dat 50.000 ca să fiu tăiat pe un video. Și în final ești viu. Și în final sunt viu, mă dezbrac să văd. Nu, că mai se poate să uite și Nu, dar mă mai întreabă lumea că am slăbit sau am slăbit pentru că îți țin la mine la dietă, am abdomen, am tot, sunt un om normal. Deci cum ar veni, le-ai dat țeapă. Cam așa ceva vine, nu? Înțelegi, asta e problema și o să pierdă în continuare, eu mai spun, n-am nimic de pierdut. Singura situație... Dar tu, cu videoclipul ăsta care îl facem acum, de aici înainte, te gândești vreodată să mai ai probleme cu ei, adică să mai se ia de tine sau să mai invers? În viață omul poate să încerce. Ok, tu ai pune dacă ai vrea. Da. Sau dacă ai vrea și, bineînțeles, să vă faci la un fel să linișească apele. Ai pune punct aici sau ai... Eu nu pun niciun punct, frate. Normal. Eu nu pun punct, eu sunt un luptător, m-am născut luptător și lupă la cap. Singura Nu, am zis în sensul dacă ai pune punct, adică să-ți vadă de treaba lor și tu să-ți vezi de treaba ta, frate. Pe mine nu mă interesează de niște protejați și niște prăduitori. Singura variantă asta e. Eu mai am puțin și mă liberez, știi foarte bine. Singura variantă până mă liberez e ca Nuțu să-mi trimită o geantă cu 1.000.000 ca să nu cânte Fafara pe Ferentari. Eu sunt un om care, unul dintre cei mai buni prieteni ai mei este general în PKK, dispun de forța necesară și de armele necesare pentru a-l distruge ușor. Și nu poate neapărat eu, alții. El mai are și alți dușmani. Eu nu sunt dușmanul lui, eu sunt omul care am spus ceea ce este el. Atâta, frate meu. Îți mulțumesc foarte mult, Băcală, și dacă tu mai ai ceva de zis, eu am terminat. Frate meu, îți mulțumesc mult. Vă pup pe toți. Înainte să pupăm lumea și să salutăm pe toată lumea, Doamne ajută, poate vreodată și odată România să ridică și ea la un nivel oarecare. Să dea Dumnezeu părerea mea că ca să fim o țară democrată și cum ar trebui, trebuie să moară toți cei născuți în comuniști. Bravo, bine zis. Bine zis. Până nu scăpăm de ăștia bătrânii cu concepțiile astea de Gorbaciov și perestroica și vrăjeală, nu avem nicio variantă. Suntem niște... Ne-am vândut la americani și la nemți. Și îmi pare rău că nu există încă un om ca Miron Cosma în România să scoată lumea pe stradă și să terminăm cu PSD-ul ăsta odată. Am înțeles, frate. Îți mulțumesc foarte mult și vreau să transmit de aici la toți fanii tăi un mesaj frumos, așa un mesaj care să poți să le dai și un pic de curajare, să poată să treacă peste toate problemele și să aibă un an fericit, nou, plin. Vreau să știți că Dumnezeu e mare, Dumnezeu este mare, Dumnezeu ne iubește pe noi toți, aveți încredere în Dumnezeu, nu vă pierdeți speranța. Și vor veni vremuri bune pentru toată lumea. Vă pup, vă iubesc, vă mulțumesc pentru toate mesajele astea. Vă pupăm, aveți grijă de voi și capul sus. Power, Doamne ajută!